Salut, bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi o să facem un joc, l-am testat. E foarte... Mie îmi place, l-am făcut peste. Îmi pare rău de reclamă. Să pun pauză și pe aia să vedem. Am revenit și uitați, o să fac un cuții de staniol. Prima dată am file, din greșeală, am fost atent la... Acum o să dau next. Mie îmi place partea asta, e foarte șmecheră. L-am găsit de la Max Infinit, de la Coco Felix. Uitați-vă și la... Eu vă recomand, abonați-vă. Stați că mai am aici puțin să fac. Uite așa. Un cuțit perfect. Acum stați puțin. Nu-mi pasă. Și eu o să vă obțesc cu albastru, doar aici sus. Ce s-a dus și jos? Acum și jos ar... Nu ca de capul meu. O să mă duc până sus să-mi dea imaginea aia și acum dau cu albastru. Deci, deci un cuțit frumos. Revin după ce se termină reclama. Da, facem, uite așa. Nu pasă. Next, că nu vreau să-i fac nimic. Nu vreau. Vreau să mă supe acum. Și nu. Nu. Mamă, gantere. Asta chiar că... Good. Revin după ce se termină reclama. Am revenit, s-a terminat reclama, acum... Revin după ce se termină reclama. Am revenit. Asta las așa, îmi place, foarte frumos. Next, că...
Asta pentru că eu lingură am făcut așa din tiu. Revin după ce se termină reclamă. Gata, am revenit. Da, ai venit după ce... să dau aici. Hai, Luca, te rog frumos să te îmbraci. Pum! Nu mai am să pun gunoi, ce dracu. Stau. Da. Aici. Perfect. Am dat. Vă recomand să jucați și voi jocul ăsta, e super tare. Ia-te mai spre geam, mamaie. Și na. Open. Ia. Haide, mă. Bani sunt buni. Nu mă bag. O să revin după ce se termină reclama. Am revenit. Mama, Thunder Fire. Uitați și voi cât de mare am făcut trofeul ăsta. Revin după ce termin. Revin după ce termin reclama. Am revenit. Nu vreau să vă obsesc ăsta. Haide. Nu-mi pasă. O să termin aici videoclipul. Dați un like, subscribe, ziceți în comentarii ce să mai mă joc. Ne vedem data viitoare. La revedere! Pa!